Când auzim de inteligență artificială, mulți dintre noi ne gândim imediat la chatboturi. Însă pentru Jensen Huang, CEO-ul NVIDIA, asta e doar vârful icebergului. El vede ceva mult mai profund, o adevărată revoluție industrială care, ei bine, redefinește totul. Haideți să intrăm în viziunea lui și să vedem de ce crede el că trăim un moment cu adevărat istoric. Uite, afirmația asta dă tonul discuției și e una destul de curajoasă. Huang nu vorbește aici de un simplu update de software, știi? El spune că asistăm la o reinventare totală a tehnologiei, ceva la fel de mare ca apariția PC-urilor sau a internetului. Practic, o schimbare de paradigmă. Ok, deci ca să înțelegem viziunea lui completă, o să trecem prin 5 puncte esențiale. Întâi, ce e cu noua asta schimbare de platformă? Apoi, o să descompunem inteligența artificială în, hai să le zicem, 5 straturi. După asta, vedem ce înseamnă economic toată construcția asta. Apoi, impactul asupra joburilor, un subiect fierbinte. Și la final, o să aruncăm o privire la viitorul global al tehnologiei. Bun, să începem cu începutul, cu fundația. Ce anume face momentul ăsta diferit? De ce nu e doar un alt trend tehnologic? Ei bine, totul se învârte în jurul acestei idei de schimbare de platformă. Și aici e punctul cheie. Nu e vorba doar de a face aplicațiile vechi un pic mai bune. Nu! E ca și cum am construit un fundament complet nou. Gândiți-vă la el ca la un nou sistem de operare pentru întreaga tehnologie. Un sistem pe care vor apărea aplicații la care, sincer, nici nu ne putem gândi acum. Și iată contextul istoric care pune totul în perspectivă. Fiecare dintre revoluțiile astea a schimbat totul, nu doar industria, ci și viața de zi cu zi. PC-ul ne-a adus computerele acasă, internetul ne-a conectat pe toți, mobilul a pus toată puterea asta în buzunar, iar acum inteligența artificială aduce practic inteligență în absolut tot ce ne înconjoară. Bun, acum că am stabilit contextul, hai să mergem un pic mai în profunzime. Să vedem cum arată treaba asta din punct de vedere industrial. Pentru că știi, majoritatea lumii când aude de IA se gândește direct la ChatGPT, dar realitatea e mult, mult mai complexă, e stratificată și pentru a explica tot ecosistemul ăsta, Jensen Huang folosește o analogie super simplă, dar foarte eficientă. Tortul. Un tort cu 5 straturi. Fiecare strat e absolut esențial și se sprijină pe cel de dinainte. Dacă scoți un strat, totul se prăbușește. Și uite cum se descompune totul. La bază, la primul strat, avem energia. Fără energie, nimic nu funcționează. Apoi, stratul 2, chipurile și infrastructura, hardware-ul. Aici e, de fapt, pâinea și cuțitul pentru NVIDIA. Deasupra vine stratul 3, serviciile cloud, care fac toată puterea asta accesibilă la scară globală. Abia la al 4-lea strat ajungem la ce știm cu toții, modelele de IA, gen ChatGPT. Și în vârf, cireașa de pe tort, al 5-lea strat, aplicațiile, adică uneltele concrete din sănătate, finanțe, producție, care folosesc inteligența asta pentru a crea valoare. Și din nou, fiecare strat e vital. Ok, dar structura asta cu 5 straturi nu e doar o teorie frumoasă pe hârtie. Nu, deloc. Ea stă la baza a ceea ce Huang numește, și fiți atenți, cea mai mare dezvoltare de infrastructură din istoria omenirii, o construcție la o scară economică pe care nu am mai văzut-o până acum. Și când zicem scara economică, nu vorbim de miliarde, vorbim de trilioane de dolari. Asta este suma vehiculată. Trilioane. Atât costă să construiești la nivel global toată infrastructura care să susțină revoluția asta. E pur și simplu colosal. Și toată dezvoltarea asta e cât se poate de reală, de palpabilă. Se construiesc fabrici noi de chipuri, se construiesc fabrici noi de computere, se construiesc centre de date uriașe pe care Huang le numește fabrici de IA, pentru că exact asta fac, produc inteligență. Și, evident, pentru a alimenta toți monștrii ăștia e nevoie de o infrastructură energetică complet nouă. Și, inevitabil, când vorbim de o transformare de asemenea învergură, apare întrebarea ce se întâmplă cu noi, cu locurile de muncă. Viziunea lui Huang aici este, interesant, una destul de optimistă. El se concentrează mai puțin pe ce se pierde și mai mult pe ce se câștigă. Asta e, cred, întrebarea de pe buzele tuturor, nu? Va elimina ea joburile sau doar le va transforma? Frica asta de automatizare e reală, e normală. Dar dacă ne uităm în istoria tehnologiei, povestea e de obicei un pic mai complicată. Și aici vine ideea lui centrală, care e absolut genială. Trebuie să facem diferența între sarcină și scop.
Ce face ea? Automatizează sarcinile, alea repetitive, plictisitoare. Asta eliberează oamenii să se concentreze pe scopul lor. Uite un exemplu perfect. Radiologul. El nu mai stă să analizeze fiecare pixel dintr-o scanare ore în șir. Sarcina asta e preluată de ea. Astfel, el are timp să se concentreze pe scopul lui real, să pună un diagnostic corect, să vorbească cu pacientul, să aibă grijă de el. Și nu e doar teorie, exemplul ăsta e real. Acum vreo 10 ani, toată lumea spunea că ea o să-i lase pe radiologi fără muncă. Ghișce, e adevărat. Radiologii folosesc acum IA ca să studieze scanările, dar numărul radiologilor, de fapt, a crescut. De ce? Pentru că productivitatea a explodat, spitalele au devenit mai eficiente și cererea a fost mai mare. Automatizarea sarcinii a amplificat scopul. E o dovadă clară. Ok. Și acum, în ultima parte, hai să ne uităm la imaginea de ansamblu, la nivel global, pentru că impactul ea nu se oprește la țările dezvoltate. Din contră, ar putea fi chiar un alta care ajută la reducerea decalajului tehnologic dintre națiuni. Și aici e un paradox absolut fascinant. IA este fără îndoială cea mai complexă tehnologie pe care am creat-o vreodată. Și totuși, interfața ei e cea mai simplă din istorie. De ce? Pentru că se bazează pe limbaj natural. Nu mai trebuie să înveți cod, să scrii în Python sau C++. Pur și simplu vorbești cu computerul. Oricine poate fi programator acum. Pornând de la ideea asta, sfatul lui Huang pentru fiecare națiune e foarte direct. Nu fiți doar consumatori, fiți creatori. Construiți-vă propria infrastructură de IA, luați modelele open source și adaptați-le la specificul vostru. Folosiți-vă limba, cultura, datele voastre unice. Tratați ea ca pe o resursă națională strategică, exact ca electricitatea. Doar așa se poate crea ceea ce el numește inteligență suverană, adică controlul asupra propriului viitor digital. Și ajungem la întrebarea de final. Cu atâtea trilioane de dolari care se învârt în jurul acestei industrii, e normal să ne întrebăm, oare suntem într-o bulă speculativă? Ceva asemănător cu bula .com de la finalul anilor 90, care s-a spart cu zgomot? Însă Huang întoarce complet întrebarea asta. El zice așa: având în vedere că cererea e reală, că fiecare industrie se transformă, că totul se bazează pe infrastructura asta, adevărata întrebare nu e dacă investim prea mult. Adevărata întrebare e, oare investim suficient de repede pentru a construi viitorul ăsta? Riscul, spune el, nu e suprainvestiția, ci subinvestiția. O perspectivă care, sincer, te lasă pe gânduri.